cetățeni m-au întrebat în această perioadă de campanie electorală dacă există apă fără urban. În martie 2022 a fost dată o hotărâre prin care serviciul de apă a fost predat către SC Urban SA, iar prețul a explodat de la 1,50 lei la 9 lei. Putem să aducem apa acasă? Eu zic că putem, iar un coleg liberal, domnul primar de la Sfântul Gheorghe, domnul Teculescu, ne va spune cum a făcut dânsul. La Sfântul Gheorghe se poate apa fără urban, se poate apa fără raja, se poate apa fără Ecoacqua Călăraș, deoarece noi am înființat în 2018 o societate cu capital al Consiliului Local Sfântul Gheorghe, deci este societatea comunei, 100%, o societate care a reușit să ia licența în RSC și să aibă un preț foarte mic în comparație cu ce prețuri sunt pe piață și în județul Ialomița și în țară chiar. Societatea de apă a Comunei Sfântul Gheorghe a fost scurtată și de urban, și de raja, și de Ecoacqua să fie preluată ca și serviciu de apă. Dar nu am fost de acord pentru că am pus pe primul loc interesul cetățeanului, prețul pe care acesta îl plătește către societate fiind foarte mic, iar serviciul este de calitate. Apa brută vine aici. Da, da, da. Da? Din bazinul acesta de 50 de metri cubi merge în stația de tratare. Din stația de tratare vine în acest bazin mare de 200 de metri cubi, ăsta de lângă noi. Și apa vine prin conductă, intră prima dată în cele patru filtre Aqua System, după care se reîntoarce cu aceste motoare către stația de clorinare, osmoza inversă și din nou clorinare. Ieșirea din stația de tratare se face pe aici, în bazinul mare de 200 de metri cubi. Bazinul mare de 200 aduce apa către aceste pompe. Aici avem apometrele și de la Apele Române și ce pompăm către populație ca să vedem dacă avem pierderi sau alte probleme. Și cu această instalație dăm apă populației. Aici, în momentul de față, avem patru bari ca presiune pornire către localitate, către cetățeni. O presiune normală care duce apa așa cum trebuie. În perioadele de vară, când se mai udă și e secetă foarte lungă, mai sunt sincope la cei care stau în zone mai înalte. Dar în rest, toată lumea are apă fără niciun fel de problemă. E o apă sigură pentru sănătate. Așa atestă buletinele pe care le-am obținut atât de la DSP Ialomița, cât și de la Ecoind București. Toate ne-au spus că apa este potabilă și sigură. Așa ne propune și noi domnul primar. Primul pas este acela să revocăm hotărârea din martie 2021 prin care apa a fost preluată. Pasul 2, înființarea acestui serviciu, care să se afle în subordinea Consiliului Local, iar pentru acest preț pe care l-am propus oamenilor, un preț sustenabil de 3 lei, ne propunem să instalăm niște panouri fotovoltaice. De ce instalăm aceste panouri? Pentru că cheltuielile cele mai mari la serviciu de apă sunt cu energia electrică, iar prețul pe care l-am propus de 3 lei, acesta va fi. Domnul primar, costurile implică alte cheltuieli ajutoare din partea Consiliului Județean sau prin ADI sau sunt sustenabile la nivel local? Într-un prim pas, atunci la început, am avut nevoie de sprijinul Consiliului Local, pentru că foarte multe gospodării nu erau contorizate, foarte mulți abonați nu aveau sigiliu pus și pierderile erau exagerat de mari. Dar încet, încet lucrurile acestea s-au stopat, adică vorbim de furturile obișnuite, să spunem așa, și mai puțin obișnuite,
Și nu mai a fost nevoie de intervenția financiară a Consiliului Local, a Consiliului Județean sau al altor structuri. Acest serviciu se autofinanțează și își plătește atât furnizorii cât și personalul din veniturile colectate prin prestarea serviciului de livrare a apei potabile populației. Domnul primar de la Sfântul Gheorghe a demonstrat că în această comună se poate și la Perieți se poate. Felicitări! Mult succes și dumneavoastră și sigur se poate și la Perieți. Mulțumim!